Cu capul de... Nu pot să cred. Da, eu nu cred. Dar n-aș fi zis din exterior. Bună dimineața și bine v-am găsit! Soare afară, plin de mașini. Dacă nu te-ai abonat deja în astea 10 secunde, abonează-te, dă și un like. E moca până la urmă. Ați văzut clipul trecut? Ați prins-o pe asta? Ați vrem să comparăm un A5 cu un E90. Avem păreri diferite. Rareș are păreri de BMW. Eu păreri de Audi. Dar n-am Audi, dar oricum n-are nicio relevanță treaba asta. Dar până una alta băgăm în bicicleta ta să vedem care-i treaba cu ea. Băgăm bicicleta lui Rare să vedem ce are, că se aud niște zgomote în fața acolo la lanț. Și după aia vedem cu mașinile alea două. Hai! Nu te goană! Ce mașini avem aici, micule, azi? Ce cazan? Avem un BMW. BMW? Am întâlnit BMW-ul în serviciu, dar nu. Nu avem un BMW, avem 3. 1, 2, 3. Asta e în 3, mă? Dacă te uiți în față, ce e? Îl vezi așa fioros, cu așa, cu bară de 3.2.0 diesel. bară de E. Puternic. Nu te aștept să fie un 2.0 diesel. Nu e bară de M. E M Sport. Bate? Bate. Una. O dată, una. Două. Asta nu bate, dar le schimba un două. Acum nu poate să schimbe una. Și asta are și avea vreo treabă? Chestia asta care nici nu e la cotă, Cred că e de la soft. o fi de soft. Băi, ești nebun. Este un pic. I-a încercat să o strângeți. Slabă ca slabă, dar asta e un pic așa... E un pic mâncată, lasă, nu e... Nu te uita aici! Aha. Ia uite! Ia uite ea! Subler, lanț, parfum. Bine, fiind diesel, nu trebuie neapărat să fie etanșe. Bine, oricum o să-l faci când schimbi racordul. Pe nu, dar racordul trebuie să-l schimbe, că e putrezeală. Pa și la revedere. Bine, e original. Hai la brațe, hai la brațe, hai la brațe! Oh! Așa e direcția de probă. Asta e Una bucată brațe. Bine, nu face mult, adică cred că mai are loc până aici, uite, mai are 2 degete. Ia-i brațele pe față, Rareș. Deci brațe față, 2, 4, nici Păi, n-are rost să ne mai... Nici nu mai probesc, că oricum trebuie luat și ăsta. Mai are alte brațe în afară de alea? Uite, vezi, ăsta e mai bun pe partea asta. Băi, și am zis că începem cu Pentru că asta bate mașini ca lumea azi. Asta bate. Și am băgat o bicicletă, mă, ce ați făcut? Asta poate rău de tot, Rareș. Da. Dar pe priză intră? Bună ziua! Bună ziua! Avem Audi A4. Patrocles. 2.0 Saga CAGA, cod motor. Distribuție ambreiaj. Discuri, lăcuțe, față-spate, amortizoare, față-spate, planșe. Amortizoare fără să desfacem brațele apare. Că astea sunt blocate și o să trebuiască să scoatem șurburile de aici frumos, pam pam. Să tragem fuseta puțin în partea asta și să încercăm să scoatem amortizorul fără să desfacem brațele. Că eu i-am propus lui că să da automat, deci e o lucrare destul de complicată. Și dacă mai adăugam și brațe, o lungeam și ca timp. Și ca bani. Da. Mai tare. Îi dai una mai violetă, creată. Stai, așteaptă. Ce caz bade? Trebuie să dăm ambreiaje. Aici pus pe treabă. O striț. Ce are doșoara? Are un zgomot la schimbarea treptelor. A întâia un pic, a doua un pic, a treia un pic. Când coboară relantiul, se aude ceva la motor. E ceva nou ca zgomot care l-aud pentru prima dată.
punem tampoane. Oh, nou nouț. Frumos! Ia uite, și are și... Ai un fel de capac la motor cu epurator. Ce vorbești, mă? Specific Peugeot. Citroen PSA. Da? Păi și de ce se pune pe această Mazda? De nou același motor. Da? Dieselul. Păi uite mă, ce n-am mai făcut așa, am avut o secundă, bă, da, cât greșesc. Peugeot, Citroen, DS, Aha. ce n-am. Păi și unde scrie Mazda? Păi nu e, n-auzi că e motorul... Nu se poate uite stat. Cum trebuie să Micule, ce faci, mă, aici? De ce? De șață. Ah. Aici de la sticlă. De țuică. De ce? De prună. Ei, ce jigosi acolo. Mare, nu? Mare. A scuipat pe toate direcțiile. Ah. Olei! Să-i bag niște câlți aici să strângă bine. Numărul 2. Da. Când ne depărtăm de locul accidentului, Ăsta deja arată piesă de mașină. Și asta e nou. Da. și asta e original. Avem aici un degradeu frumos. Omul când era maimuță, omul mai așa și omul din zilele de azi. Ăsta. Înainte era apă, să spăla, aici Facebook. N-are timp, e ocupat. Cam pe aici așa s-a luat apa și aici s-a luat și curent. Migulini! Hai vină încoacă, avem misiune. Micule! Micule! Hai că e un forn. Poate nu se prinde. E un forn cu... Nu se sub acoperirii, mă? Sub acoperirii fortul ăsta? E trasă capota. Amigule, fii atent. Cred că ar mai trebui pusă încă o dată diagnoza, ca să vedem încă o dată. Parcă a făcut vălică... La 3, parcă. La 3, exact. Bă, mă bate asta. Treaba e în felul următor, ca să înțeleagă și ei. Dădea misfire, dacă nu mă înșel. S-au schimbat bobinele și bujile. Încă merge prost mașina. E suspect injectorul 3. Așa că, momentan, unul second că e usturător. Prețul e meu nou. Pentru tatuaje mă contactați pe mine. Eu îmi fac și mie cu tatuaje. Deci când Migu face treaba asta, eu mă duc să dau o tură cu A5 ca să-l încing un pic, că poate, Doamne ajută, ies și bujiile. Gata, ai lăsat-o fără puls. Pentru mulți, bă, când luați borna, blocați și broasca. Încă eu v-am spus, ca să nu... Asta mai închis. Ia uite! E suficient. Curat. E curat. Tot cu pictura, a? Da, ne place, dar discutăm mai încolo. Hai să-l chemăm pe Alin, că eu am mers un pic mai mult acum cu mașina să se încălzească ca să domnește cu bujiile. Alin! Ali! La ce lucra Alin? La 4. Hai la un Audi frumos, nu ca asta. Asta e frumos. E și revizie și lichidă. E bine. E bine, Bogdan, dar încep cu bujiile, pe scurt. Ce? Încep cu bujiile să văd dacă... Păi cu bujiile, E cald acum. Dar cu ce dă Alin acolo pe...
Dar de-aia dar Aline. ce e în alea? Că asta lasă, că asta știe toată lumea, dar ce e în alea roșii și albastre? Cu Colgate a dat acum. Se scoate, se bagă. Ai, uite cât de tare. O pui și ca să nu intre mizerie sau ceva, vezi, mai întâi o strângi, după îi scoți capacul ăla. Apropo, faza mișto, la mulți producători veți avea informații de genul ăsta efectiv pe cutie. Că multă lume, dar de unde luați cuplurile? Avem Autodata, dar pe lângă Autodata, unii producători îți dau informațiile astea, pur și simplu, trebuie să te uiți un pic mai atent pe ambalaj. 15-20 de Newton la cele normale și la aia mare, la fel. Era logic să fie la fel pentru că filetul e identic, Aline, nu? Da. Și acum le strânge frumos, la că le strânge Aline. La 17. 17, între 15 și 20, adică 17,5, Alin, da? Să fie exact. Ceas, mă. Șuble. Cât știi care e partea tare? Cred că eu am făcut revizia la mașina asta data trecută. Și era curat. Păi nu, la modul dacă îl vezi, zici că are 30.000, dar mașina n-are niciun an și nu știu dacă are 10.000 de kilometri. Nu, dar dacă mergi Da, asta zic. 300 de kilometri în se purul adună- unuia care îți dă cu fum, Și albine, uite. gen, nu știu, un Passat B55 Advlex 2001, 131 de cai Da, 500 față da, în nu, spate da. gri cu portbagajul cu Bandul cromat. bandul. Pe 5 martie 2020 a făcut Alin revizia și avea 147 de mii. Are 9.000 de kilometri. Vezi, e interesantă treaba, că multă lume zice, frate, mă, schimb. Alin are 9.000. Mă rog, aproape un an. 9.000 și mai puțin de un an. Și multă lume zice, mă, frate, mă, mai schimb și filtrul. N-are ce... Tu crezi cum arată după 9.000? Da, ce e asta, mă, deci? Pe de asta n-am văzut, am dat de asta. Hai următoare. Pe a treia. A patra, de fapt, pe a treia e aia mare. Da, mă, chiar așa? El amigu. Da, da, e. Ce asta e șmecheră. Zici că e stilou, știi? De vine în cutie de la cadou de șmecheră. la. În S-a rămas super interesant. cutie, da. Pentru tot motorul ăsta pus pe motoare transversale, gen Golf, Passat. Astea. Pe Audi, dacă au pus motorul cu distribuția în față, ar veni filtru de ulei, la celelalte motoare e filtru de ulei aici jos. Ai dat scutul și ai acces la el. La asta e mai complicat, că e punte și te mai are pe aici. Așa că au schimbat termoflotul și au pus ceva cu capacul sus și nu mai are sens. La astea alte care l-au aici în față, se mai desface un ștuț de golire și se schimbă garnitura aia mică. Petele de rigoare. Da, astea sunt tot de la... A? Nu e de la Bușon ceva. Da, e trist acolo. Ne uităm acum. Da, nu știu cât se vede, dar e umed acolo, sus, fix capacul de la distribuție. Aha. Deci, partea nasoală e că e posibil să aibă distribuția făcută. Și așa că trebuie demontat din nou distribuția și toate cele. Tragă-l îndepărtat așa ca să putem să ajungem acolo. Tot nu merge? Nu merge, dar mai are alte probleme acum. Apar... Nu mai merge în trei. Uite, la asta curge ca lumea.
Zice ceva inteligent, Alin. Da, e greu. Că aș mai zice ceva amuzant. Migu. Domnul, Da, dumneavoastră nu erați la fata aia acolo? da, domnișoara aia. Veniți în voi. Am abandonat lucrarea pentru că supapa asta este spartă. În zona asta aici. Aia piuia făcea că Da, pic da. pe foc. Iar calculatorul poate să citească aer necorespunzător la unul din cilindri. Chestia este că supapa asta este cu tot cu capac. Adică un sodiu. Problema la mașinile acestea e că trebuie să am grijă când calez mașina să dau asta mai în dreapta ca să pot să bag scutul la loc când e. Oricum e... Da, corect. Văd eu cum arăt. Gata, mă. Pentru tata aia. A, că lăsa lampa acolo. Îl lasă lumină veșnică el pe unde se duce e cât o lampă. Oh, E un fel de ăsta, ajutorul popa, cum ar veni. i-a pus lumânarea pe piept. Da, pune lumânarea la om pe piept și pleacă de acolo. Bă, ce frumos a fost. Are aici. Mergi cu mine? Unde mergem? Facem o probă. Oh, Păi am schimbat sistemul, am schimbat lichidul ce să lăsăm așa să plece de el. văzut dacă curge de acolo. Ce faci? Am schimbat un polem eu. Gata, s-a terminat. Ar văzut chiar la un drum. E închis, băi, cât la el, bă. Are mersul ăla legănat. Bun voiaj. O fi de sunt. Bă, se vede că e calitate. Da. După cum sunt finisajele astea. Volanul e demențial, deci nu există. Padele frumos, DSG. Și foarte întreținut, uite, deci tu, nu are nicio zgârietură, nimic. Da, și pianul grecul ăsta cum arată. Și aici? Nu are mulți kilometri, nu? 150 și... Nu are mulți. Cred că-s real la cum arată interiorul. Uite și... Și exteriorul, nu știu, mașina de când a fost parcată, că a adus-o ieri de dimineață băiatul și a nins peste ea, dar tot arată bine rău, nu știu, are ceva. E curată peste tot, nu știu cum să zic. Bă, pentru că omul e mega fan motul, o să facem o treabă din aia, cum am făcut noi mai de mult, și ascundem un kit din ăsta de toate șmecheriile. Unde le sunem? La ciclu, torpedou. Mă, câta torpedou are! Torpedou, le punem acolo, la grămadă. Șapcă, brăgoace, brățară, nu știu. Păi ești nebunii în cap toate alea în torpedou. Pe lângă ce are? Dacă aveam și încă un bidon de ulei extra, intra și ăla acolo, hă? Bidonaj de 1 litru intră. Semnalizarea și nu vin de acolo. La vedere. BMW-ul n-are? Al meu nu, generația mea. N-are, hă? Nu. Păi vezi, mă, are și 1.0. Dar mă, care și BMW echipare de fabrică. În general nu merge. Pe majoritatea BMW-urilor e defect semnalul. Îmi plac dâmburile, sincer. Bine, nu dâmburile în general. Bă, amortizează la Da. câte brațe are. Mai bine de atât nu se poate la câte brațe are, nu?
Și nu e o mașină de confort maxim. Volanul este demențial. Da, e forță volanul. Frumos rău schimbă. Păi și în scaun? Poți să te plângi? De poziție? Scaunele întotdeauna la Audi au fost mega marfă. Nu ca la BMW. BMW-ul vezi că a avut scaune bune, dar și a făcut și ciurăcuri. Ca idee avem 190 la oră acum. Bă, stai mă că rămân fără permis, Iurea, filmează aici, că mă dau ăștia la știri. 190. Și suntem pe Moroieni, oricum nu suntem. Bă, filmează-le, suntem pe autostradă. Nu se simte viteza, chiar nu se simte. Poți să mergi liniștit, legal. Să crezi că ești legal, stai 150 în oraș. Hai la studio de filmări. În primul rând, un rând de aplauze pentru proprietar. Uite-te cât de curată e mașina, cum a adus-o. Hai că e ceva, mai rar așa ceva. Mai multe uși, nu e în... Da, nu e a 4, e a 5. Da. Și în cazul ăsta 5 vine de la 5 uși. Bine, n-are legătură frumos. Dar putem să o dăm așa, noi știm sigur că e de la 5 uși. Deci a 1, deschizi una pe sus dacă e... Asta e marfă. Scaune electrice. Ai știu cum să menționez scaunele electrice, a? Da, păi uite că acum... Și S-Line. Păi Se ia ajunge? stai, ia stai, lasă-mă. Lasă-mă să văd dacă intru, ca idee. Stai, ok, comod. Sta ok. I'll give you that, ok. Aș fi stat un pic mai în spate dacă mă întreb, dar sta ok. Ce vorbești? Cum e? Atingi Bine. capul? Aha. E Și poziția normală, nu lăsat, nu... habar n-am, nu știu. Cum te pune bancheta să stai? Mhm. Ok, ai și la genunchi loc. Stau relaxat, uite, am și formă de... Dacă nu știi cum să stai în mașina asta, ți arată ăștia picioarele unde ar trebui să vină. Genunchi. Așa, genunchii. Bun. Și scaunele băgate, picioarele băgate sus. Da, E nu, ok. stau super relaxat. În portbagaj nu știu dacă mai stau relaxat, glumesc, nu o să intru. Stai să ne asigurăm că nu e cineva aici, stai așa să mă uit un pic. E bine, haideți. Aoleu, poate a fost cineva. Nu, portbagajul e lung. Este mega lung și ai deschiderea de neam prost, sincer, adică poți să bagi dita mai... Ia mă să vedem cât poți să bagi. Haide mă, zi! Deci banchetă rabatabilă. Și se rabatează așa, frumos. Stai un pic, Trebuie să te întinzi un pic sau să intri din partea aia. 1,75 m. Deci 1,75 m poți să bagi liniștit în ea cu scaunele date în poziție normală. Să zicem că te duci într-un 1,80 m dacă le dai mai în față. Da, dar na, stai mai... Cam atât poți să faci. Și pe înălțime? Eu aș zice să ții cont de un 40. Gura de încărcare nu se mai... n-are rost. E de toată planeta. Deci e măricică. Da, e mișto că aici e... Știi ce zic? La unele mașini e tun aici. Da, poți să stai acolo, bine, cu craci într-o parte și în alta. Da, nu stai extraordinar, dar e moale, asta e Are ideea. isofix de asta. Aha, cotieră de Bosch. Da. Centuri Țac, aici. accesibile. De alea de schiuri. Nu e niciun frigider, stați liniștiți nebunilor. În principiu, ce ții o mașină cu 5 locuri, 4 locuri? Ca să mai pui pe cineva în spate, nu? Da. Și ideal e să ai loc să pui pe cineva în spate, comod. Aici, cum ne uităm noi, s-ar vedea un 16, dar în realitate, E mai mic? mai mult de 12 nicio șansă. Bine. Chiar dacă vedeți așa, pentru că vine în jos unghiul, știi? E pachete slime, probabil că suspensia alea cu mai spor. Da, e destul de joasă, deci vreo 12. 28 de centimetri au inelele astea. Aha. Statistic. Unde mai găsești statistica asta, Rareș? Luăm BMW? Rareș nu prea mi-a plăcut
Atât de mult brâlocul ăsta. Unde-l punem pe ăsta? Ce, cuiem? Cuiem? Dar unde-l ascundem? Nu pare să fumeze sau ceva, chiar dacă eu brichetă acolo. Gata. Nu o să știe nimeni. Centura vă rugăm. Mă simt oarecum ca acasă mașina asta. Decolăm în următoarele... De ce? Ai mobilă de asta veche? O trapă frumos. Piții, vedem, a pus împreună. Cât de cât. Băi, mai găsit asta. Deci e... Legroom... Bă, nu pot să mă decid în care stau mai bine la volan. Sincer, chiar stau super bine și în asta. Merge semnalul. Da? E în neregulă, nu, BMW-ul ăsta e ciudat. E, pune în diagnoză după Trebuie să punem diagnoză, vedem care e treaba. E ciudat din cauza că e manuală, parcă mi se pare că trage mai bine asta. Chiar dacă are 163 și are 190. Cu toate că e E un pic mai mare. mai mare, e mai greuță. Ca idee, noi trebuia să facem clipul ăsta cu celălalt BMW, ăla cu... 2.0 benzină. Da, bine, dar n-ar fi fost neapărat corectă. Bine, ea era automat. Da, acolo să zici că... Dar na, ideea cu aia trebuia să facem clip, dar... Mai există niște problemuțe, se pare, cu aia, așa că na, de bune ce BMW-urile mai aveam în service. Ca idee fiind BMW, știi cum am parcat, nu? Păi, stai să vedem dacă e parcat bine. 1, 2... Băi! Nu primesc puncte de stil? Am încercat pe 3 locuri, dar... Bă, nu înveți să conduci un BMW din prima zi. Bă, oare o fi corectă comparația, aia fiind 2015 și asta fiind 2005? Întreb pentru un prieten. Asta? Deci primul an de... Bă, asta s-a produs până pe 2013. Cupeul s-a produs și parcă break-ul. Sau ceva de genul până 2013. Da. Și audio ăla e facelift. Tu te gândești că tu te referi la faptul că sunt modele care s-au prins unul pe altul la un moment dat, deci e oarecum corectă comparația. Da, ok. Dar nu vine să cred că s-au nimerit două mașini, deci efectiv a fost nimereală, credeți-mă, două mașini super întreținute. Adică mi se pare țiplă și BMW-ul, pe bune. Pentru 2005? N-aș fi zis că e 2005. Pentru cine e curios, Luca Sud de pe E90 are 11,3 cm, 48 în cap, 48 de centimetri, 6 cm. Nota 10 pentru tips. Felicitări. Nota 10 și pentru 6 cm jumate. Bă, ești nebun. Ce curat e tipsul? Hai mă, să vină utilul cu plăcutul și să măsurăm și ceva util acum, adică să, nu măsurătoare de fapt, să vedem, știi ce zic. Loc în spate. Poziție normală, ai loc la cap? Da, dacă aș fi cu 20 de cm mai mic. Deci fii atent, dacă stau relaxat cât pot, adică uite-te pe spate, nu știu dacă se vede de acolo, sunt clipit cu capul de... Nu pot să cred. Da, e mică. Dar n-aș fi zis din exterior. Pentru cine vrea să cumpere o stabilizare de așa, are 44 de centimetri. Le portbagaj. Le portbagaj este mai mic decât la cupe, ca să se știe. Ca și lungime, odată, da. Și deschiderea n-are nicio legătură. Deschiderea este cam micuță. Hai, măsurezi ceva util? Da. 43. Bun. Deci 40, nu vă bazați pe 43. La asta se deschide de aici. Bun, asta se rabatează să face drept. Bun, deci hai să zicem un 90, ar fi un 93, dar na, știi ce zic. Uite, mă duc eu până aici, cu scaunele poți să te mai duci în față. Cât ai? Bă, sincer, fix în cap 1,70 m, dar la milimetru 1,70 m. Bun, și să zicem că te mai duci cu scaunul un pic în față și te duci la 1,80. Care și fii atent, pentru cine care țevi, nu? Da, corect. Bă, 1,90 m intră. Rezervă ciuciu, evident, pentru că de ce trebuie. Și acolo poți să-ți arunci chestii. Cred că și la Audi e, că nu ne-am mai uitat. Aha. E decentuț. Dar în spate nu e la fel de mult loc. Nu. Din păcate. Deloc. Bă, un 20. Hai să zic 19, așa. Da, suspensia nu e neapărat sport, dar nici foarte înaltă. Deci la capitolul întreținere.
care e mai ieftin de întreținut? Că sunt amândouă scumpe, dar una e mai puțin scumpă. Da, e o întrebare bună, că vorbeam adineauri. Distribuție lanț la BMW cu rea la Audi e clar mai... O schimb mai rar la BMW, mai repede un pic la Audi, mai des, da? Da. La, Mai scumpă clar la BMW. mai ieftin la Audi. Da. Amortizoare și ce mai are, brațe, chestii, socotel la Audi, din ce știu eu, sunt un pic mai scumpe. Kitul de brațe, se știe. Așa. Amortizoarele în sine stop acolo, dar fiind kitul ăla de brațe nenorocit, consumul cred că e acolo, să știi. Da, consumul e pe acolo. Chiar dacă, na, bine, 163 de cai acolo și 190 dincolo. Da, aia e Dar mai grea, consumul asta mai ușoară un pic. Mai... Poate e un picus mai mare, e posibil să fie un picus mai mare la... Nu? La Audi, cred. Da, bine, dacă ți iei modelul de 320D mai aproape de Audi-ul ăla, nu mai ai chiar consumul ăsta bun, Da. e un pic mai... Deci e pe acolo. Deci a zice că la capitolul ăsta suntem la jumate, adică nu câștigă nimeni. Ca și interior, BMW-ul e mai sărăcăcios, mai simplu, Clar. Audi-ul 1.0 Și ăla mai nou. și ăla mai nou și ăla mai vechi, toate Audi-urile sunt... Da, deci aia e. interiorul câștigă Audi. Corect. Poziția la volan și așa e ok și BMW-ul, nu stai nasul în el, dacă ai scaune Confirm. Recaro, cum are asta, Da, cu da, pernuța confirm. aia. Stau într-un mare fel. Dacă ai scaune de la tip Logan, cum sunt alea chele, nu prea e Bă, ok. scuze-mă că te întreb, te-ai bășit? Nu, Serios, e ceva în neregulă, e ceva... e ceva de afară, a murit ceva. Așa, continuă. Ca imagine, contează, bine, una 5, un A4. Cum te vede lumea? Da, ești mai puțin, chiar să scrie lumea în comentarii, în ce ești mai puțin criticat, în Audi sau în BMW? Mamă, Nu, vă suntem dăm. în România, ești criticat. Vă dăm în războaie. Bicicleta ești criticat, n-are nicio treabă. Nu, asta cu critica nu cred că neapărat așa. În ce te simți mai șmecher, ca să nu zic boss? Da, Nu-mi dau seama. Cine are Audi, să zic, adică... da, și Mai cine? interesant la treaba asta ar fi să răspundă cine n-are nici Audi, nici BMW. Acolo îți dai seama, înțelegi că restul sunt subiectiv, logic. Tu n-ai voie să răspunzi, eu am voie să răspund. Eu m-aș simți mai boss în Audi. Da, și eu, dar acum asta e. Știi ce zic? Și un posesoar de BMW bună. Bine, să fie 4, cum e aia, nu tracțiune față. Da, acum, Ana, cu treaba cu tracțiunea, aici avem spate, acolo avem integrală, numai că na, și pe... S-a făcut și pe 90. Da, s-a pus X-Drive. Nu, unii zic că e mai bun unii zic că e mai bun X-Drive, alții că e mai bun 4. Nu mă pricep să zic. Se știe cine zice ce, adică na, tot proprietarii de așa. Dacă ai zice sportivitate, Ăla, sportivitate, n-are ce să caute Audi-ul ăla. n-are ce să E motorul prea în față, prea sus. Nu. Asta e mai agilă, un pic mai sportivă. Dar prețul e clar. Îți rupe un pic ficații. Un pic. Un pic, nu mult. Dacă umbli la suspensie, îi pui ceva mai sport și așa, atunci chiar ți rupe. Suspensie, nu se compară. Deci Audi-ul ăla este confortabil față de asta. Da, aici sincer am simțit cam tot ce s-a întâmplat pe jos, ca să zic așa. Da. În Audi n-am simțit. Băi, și întâmplător suntem tot la Audi. Auzi, Alt Audi, Scăpăm. normal, aia e. Scăpăm în episodul ăsta. Păi eu zic să-l întrebăm pe Aline întâi. Aline, zi-mă, da. Audi sau BMW? Nu, Audi A4 sau BMW seria 3. Perfect, corect. Din ce an? Vorbim generație A4 ăsta, E90. Dacă e generația asta, adică dacă aș avea strict dintre A4 ăsta și E90, aș alege E90. Dacă ar fi dintre A5 ăla, aș alege A5 și dacă ar fi din 90 și ceva, aș alege tot o pisică. Sau poate un Audi. Bun. Ok. Bun. Nu, ținând cont că stai cu Volkswagen, nu ne interesă atât de mult părerea lui, îți merge la Migli. Migli. A4 sau BMW? E un om care știe ce vrea. Depinde ce motor, ce an. Da. Așa ca și caroserie, în primul rând. Adică...
Dacă avea Dalin de modificat, a fost asta aici și a 5 la care am făcut. 5, Bravo, mă, 2005-2015 șmecherilor, normal, și îl vinzi și ții un for, Păi da? așa ar trebui să ajungi între seria 5 și a 5. Păi nu, A5 e una A4 cu altă... Nu te nimeni părerea, că noi ne întrebăm. Păi cum compar, mă? Compara A6 cu seria 5. Poate să-ți confirme colegul Alin că A6 și A5 nu au legătură. Adu un nimbus, bă, că stăm poate la o parte. Da, deci ne-a lămurit și cu ăștia doi. Deci BMW direct. Bă, la capitolul semnalizare n-am ajuns mai devreme, unde pierde BMW-ul ca de fiecare dată. Eu zic auzi. Și părerea mea trebuie să conteze, da? Eu am o Honda. Deci că vin nu mai vorbi. Nu? Zic și eu BMW ca să fie BMW. Hai să ajut tot așa cum. Dacă v-a plăcut cât de sigur suntem pe noi când facem aceste review-uri și măsurătorile total inutile, apăsați și voi toate butoanele alea și ne vedem în episodul următor. Bă, nu cu BMW, că au fost prea multe. Gata, ne vedem data viitoare. Pa, pa. De exemplu, dacă mai aveai Clio, Da? dacă încă mai era Clio, puteai să iei o părere între BMW și Audi. Așa dacă ai rămas doar cu Honda, Dar noroc cu mă dumneata, că nu mai e Clio. noroc cu domnișoara. Mă, nu mai da vina pe altcineva. Da, bine, mă. Eu prost. Asta a spus totul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa.